Îl vedeți pe tipul ăsta? Nu este model de la noul catalog de plasturi, este James Bond, dar nu versiunea am un iaht și ucid oameni fără să-mi șifonez cămașa, este versiunea mi-am pierdut cheile, am intrat în geam, am spart mașina și mi-au luat bătaie de la o matahală. Timp de 60 de ani, Bond a fost un produs finit, un fel de Terminator, dar avea taxido și tot timpul conducea mașini șmechere. Dar IO Interactive, băieții care ne-au învățat că o breoșă e o armă letală în Hitman, vor să ne arate cum a ajuns Bond să aibă licența de a ucide și de ce nu a ales licența de a conduce Uber. Astăzi disecăm 007 First Light. Avem poveste, avem gadgeturi și o întrebare arzătoare. Poate Lenny Kravitz să ne bată folosind doar un riff de gitară? Hai să vedem! Salutare lume, hai să vorbim despre 007 First Light, un joc care apare peste mai puțin de 2 luni. Patrick Gibson are 26 de ani în joc. IO Interactive ne oferă o poveste Year One. Bond e proaspăt scos din Marina Regală după un incident în Islanda, unde, aparent, a salvat pe toată lumea, dar a distrus bunuri de prețul unui mic stat african. James este impulsiv. Dacă vede un buton roșu, îl apasă. Dacă vede o femeie fatală, o invită la un parizer. Nu este deloc rafinat, iar costumul lui de la începutul jocului probabil este cumpărat de la Second. Dar hai să-i vedem și pe tutorii lui Bond. O avem pe M. E ca mama severă care îi dă lui James o mașină de lux și îi spune să nu o zgări, știind clar că o să o ducă înapoi fără portiere. Îl avem pe Lenny James în rolul lui John Greenway. Este acel mentor dur, e tipul care îi spune lui Bond: pe vremea mea ucideam spion cu ghem de ață, nu cu ceasuri laser, tinere. Iar în rolul lui Q îl avem pe Alistair McKenzie, un fel de technobro care probabil are un canal de TikTok despre cum să hackuiești un frigider. În ce privește gameplay-ul, acesta este împărțit în două: Spycraft și Haos Total. În prima parte, adică în Spycraft, nu ești asasin. Dacă mor pe cineva în primele 10 minute, M începe să urle în cască de parcă ai lăsat apa pornită acasă. Trebuie să asculți conversații, să furi date, să te dai drept un chelner care nu știe să toarne vinul corect. Și aici intervine și sistemul de escaladare. Încep misiunea cu un pistol cu tranquilizante care are precizia unui bumerang stricat. Este un fel de spion bio-neletal. Dar, în momentul în care te vede un gardian și începe să tragă cu lansatorul de rachete, primești celebrul mesaj pe ecran: License to kill granted. Iar în acel moment totul devine haos total, adică jocul devine un fel de Uncharted pe steroizi. Bond începe să facă parcurs, să tragă cu 2 pistole de zici că e în vestul sălbatic și aruncă cu extinctoare. Este tranziția de la sunt invizibil la sunt motivul pentru care asigurarea acestui hotel tocmai a dat faliment. Antagonistul acestui joc se numește Bauma. Și da, este interpretat de Lenny Kravitz. Omul este liderul rețelei Alep. El nu vrea să distrugă lumea. Este genul de villain care odată de bate măr, după aceea citește horoscopul și zice de ce aura ta nu este aliniată sau Dumnezeu știe. În joc avem și un sistem de rivalitate. Dacă îi bați subalternii prea rău, Bauma o să-ți trimită un mesaj audio în joc în care te trolează. Dacă ești discret, te va respecta. Să fiu sincer, pare a un simulator de relații toxice cu explozii. Finalul jocului se schimbă în funcție de cât de mult l-ai enervat pe Lenny. Sfatul meu, nu atingeți gitara. Hai să vorbim și de locații. Avem Slovacia, unde e fric de ți-îngheață gadgeturile, Londra, unde plouă, evident, Islanda și Singapore. Misiunea din Slovacia este un social puzzle, trebuie să te infiltrezi la o gală, dacă porți pantofii greșiți, s-ar putea să fii dat afară. Bine, glumesc, dar nivelul de detaliu este chiar bolnav. Și avem vehicule. Pentru prima dată, IO Interactive ne lasă să conducem. Nu este ca în jocurile vechi, unde mașina avea impresia că merge pe șine. Aici ai control total. Aston Martin Valhalla are ecrane de fum, tunuri și probabil un buton de eject pentru pasagerii plictisitori. Conducerea se simte ca în Burnout, dar cu eleganța unui agent secret care nu vrea să verse cocktailuri pe bordul din piele. Tehnic vorbind, First Light este un monstru. Folosește motorul Glacier, dar cu pad tracing. Asta înseamnă că lumina se comportă ca în realitate. Dacă te uiți prea mult la soare, în joc s-ar putea să ai nevoie de ochelari și în viața reală. Iar pentru băieții cu PC-uri de la NASA avem DLSS 4.5. Chiar sper să nu implementeze DLSS 5 până la lansare, că o să fie jale. Dar adevărata bombă este Nintendo Switch 2. Da, ați auzit bine. Și nu este versiunea cloud care se blochează când strănută vecinul la Wi-Fi. Este port nativ. IO Interactive a făcut magie neagră și jocul rulează pe noua consolă Nintendo. Deci poți să-l joci pe Bond în timp ce ești în autobuz și te prefaci că și tu ești într-o misiune secretă în drum spre muncă. First Light se lansează pe 27 mai 2026. Precomenzile sunt deja live, iar dacă ai $300 care te încurcă, ediția Legacy vine cu o replică la Golden Gun. Răspunsul la întrebarea este cel mai bun joc de la GoldenEye încoace pare să fie un da uriaș. IO Interactive știe ce face. Patrick Gibson are energia necesară, iar noi, sincer, așteptăm cu nerăbdare să spargem mașina aia de 1 milion de lire. Vreau să văd în comentarii și părerea voastră. Îl vreți pe Bond clasic, ăla tăcut, sau
acesta. Un fel de Rambo în costum. Dacă echipa de securitate a lui Bauman încă nu a prins, lăsați vă rog acolo un like și puteți să dați și un subscribe. Dacă vreți să mă vedeți cum fac live stream și mi-au bătaie când apare acest joc. V-am salutat!